Doamne ajută. O să începem cu rugăciune. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărate Ceresc Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ei și pe toate ne împlinești, visierul bunătăților și dătătorului de viață, vino și te săvârșuiește într noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Părinte, binecuvintează. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și părtășia Sfântului Duh să fie cu noi cu toți. Amin. Noi suntem Organizația Tinerilor din București și sperăm să vă bucurați de momentul nostru. Ar fi super dacă nu ați aplaudat pe parcursul momentului și să o faceți doar la final. Vă mulțumim! A început să dea? Românii de pretutindeni sărbătoresc pe 1 decembrie Ziua Națională a României, cel mai important moment din istoria românilor. În urmă cu 104 ani, la 1918, pe 27 martie Basarabia, pe 28 noiembrie Bucovina, iar pe 1 decembrie Transilvania, au cerut unirea cu România și au consfințit ceea ce acum numim România Mare. Am ales să prezentăm acest obicei pentru că stagiul militar devine trecut și tinde să rămână în trecut. Jertfa ostașilor români pe câmpurile de luptă a dus către Marea Unire din anul 1918. Datorită lor avem un loc pe care să-l numim acasă, atât de bogat în cultură, tradiții și spiritualitate. Nicolae Bălcescu scria că instituțiile ostrășești au făcut mărimea și puterea țării în vreme de 4 veacuri. Dacă țara românilor îți va fi luat vreodată rangul ce îi se cuvine între popoarele Europei, aceasta o va fi adatoare mai multe generații vechilor ei instituții ostrășești. Această profeție a marelui istoric a fost împlinită de armata română la toate marile acte ale națiunii române din veacurile al XIX-lea și al XX-lea, de la unirea din 1859, domnitorul Alexandru Ioan Cuza, creatorul statului român modern, până în decembrie 1989. Plecarea în cătănie, cătunia, a reprezentat de-a lungul timpului un factor generator de tradiție. Până în perioada în care stagiul militar era obligatoriu, aceasta reprezenta însoțirea tânărului spre o nouă etapă de viață. Feciorul se călește prin militarie, se întărește ca spirit și devine bărbat, responsabil pentru sine, pentru familia sa și pentru neamul românesc, din care face parte ca ființă și ideal. Asemenea riturilor de trecere, plecarea în cătănie era un moment semnificativ, atât în viața individului, cât și în cea a comunității. Încărcat de emoții și dramatism, momentul reflectă trăirea intensă a omului simplu, aflat în fața unei mari provocări, în care se confruntă sentimente contradictorii și intervin adevăratele schimbări personale. Ruptura, dezrădăcinarea, dorul, responsabilitatea, independența și confirmarea. Poate mai importantă decât nunta pentru flăcău, plecarea în cătănie însemna definitivarea caracterului și construirea de sine. Tinerii, la vârsta majoratului, trebuiau să plece în armată, să-i satisfacă serviciul militar obligatoriu pentru cei apți. Ordinul de chemare, după tradiție, trebuia pliat de tânărul recrut pentru a forma un evantai de lățimea pliurilor de 1 centimetru, ca apoi să fie fixat ca să nu se piardă cu un bistoș, act de siguranță, în clop sau căciulă, în partea dreaptă. În felul acesta se afișa în fața tuturor că este chemat la asântare. În limbaj popular, primul A înlocuiește la primire, la prezentare a tânărului în grupul cu cei de seama lui. Știau că mergând în cătănie, vor fi risipiți în întreaga țară. Ordin de chemare pentru mobilizare. Numărul 1999 pe 325
din 28/10/1941, în conformitate cu Ordinul Marelui Stat Major, numărul 2300, ordon soldatului Ioan Arsu, din contingent 1921, din comuna Spring, județul Alba, fiul al lui Ionel și al Narcisei, să se prezinte în ziua a doua de mobilizare a cererii recrut Târnava Mică în garnizoana Aiud. Locotenent colonel Teodor Petrache. Bată mice, mumă, bată, bată mice, mumă, bată. Gișe nu mă făcuși fată, gișe nu mă făcuși fată. Mă făcuși nu mă fișoră, mă făcuși nu mă fișoră. Să iau drumul la pișoră, să iau drumul la pișoră. Să mă duc în cătălnie, să mă duc în cătălnie. Unde inima nu mă știe, unde inima nu mă știe. Să mă duc în străinătate, să mă duc în străinătate. Unde n-am soră nici frate, unde n-am soră nici frate. Cântă cucu sus pe vie, cântă cucu sus pe vie. Ei, hai, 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 mă, cânte că nu-mi cântă mie. Cânta pe curarului, cânta pe curarului. Ei, hai, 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 mă, cânta pe curarului. Să-și abată oilele, să-și abată oilele. Ei, hai, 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 mă, să nu rupă florilele. Florile-ți dă trăbuială, florile-ți dă trăbuială. Ei, hai, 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 mă, la Domn să-și facă cerneală. Să-și cernească hainilele, să-și cernească hainilele. Ei, hai, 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 mă, bă, când merg cătanilele. Să-și cernească puștilele, să-și cernească puștilele. Ei, hai, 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 mă, bă, când vin răgutilele. Plecarea feciorului în cătănie era obligatoriu precedată de o petrecere care nu putea fi comparată ca mărime și organizare cu nunta. Feciorul era petrecut până la gară, iar pe drum se strigau chiuituri atât de către fete cât și de către feciori.
Marja de timp până la plecarea trenului era bine calculată pentru a face loc popasurilor pentru joc sau pentru a ciocni un pahar cu cei întâlniți pe drum. Ultimul joc e pe peronul gării, până la fluieratul trenului, când se fac ultimele urări și cătana și-a rămas bun de la toți. Ziua bună, satule! Ziua bună, satule! Așteaptă-mă, trenule! Așteaptă-mă, trenule! Uiu! Trenule, n-ai avea parte! Trenule, n-ai avea parte de șinele de sub roate, că mă străinesc departe. Uiu! Că mai străinat pe-o lună, că mai străinat pe-o lună, să fiu tot cu arma în mână, să fiu tot cu arma în mână. Uiu! Că mai străina departe, că mai străina departe, să fiu cu ranița-n spate, să fiu cu ranița-n spate. Uiu! Plecarea soldatului în cătănie este un moment dramatic pentru cei care rămân în urmă. Tânărul trebuie să renunțe la identitatea comunitară și să se uniformizeze pentru un ideal pe care nu totdeauna îl înțelege. Apar o serie de emoții și gânduri ale celor apropiați: tristețe, revoltă, căutarea unui vinovat, iar muntele fiind singurul care ar putea să ofere un răgaz atât pentru viitorii recruți, cât și pentru cei care au luat calea haiduciei. Și munte, munte, piatră sacă, munte, munte, piatră sacă, lasă ficiorii să treacă și să treacă la ciobănie, să treacă la ciobănie, să scape de
Doamne, negri mai sunt norii. Doamne, negri mai sunt norii, toamna când pleacă ficiorii. Căci plâng maicile ficiorii. Căci plâng maicile ficiorii, ca mândrele iubitorii. Și surorile-și plâng frații. Și surorile-și plâng frații, ba nevestele bărbații. Frunză verde de-a de spine, frunză verde de-a de spine, după mine nu plânge nimeni. Numai frunza și iarba, numai frunza și iarba, ca așa-i toată lumea. Războiul înfățișează o comunitate din care au fost extrași bărbații. Aceștia au fost înlocuiți de femei și bătrâni în toate muncile bărbătești. Ca părjurirea satului să fie mai evidentă, și boii, reprezentanții puterii brute, au fost înlocuiți de vaci, a căror suferință este înțeleasă și plânsă de femeile rămase singure. Astfel, plugul rămas fără boi este asemenea țării fără feciori. De când războiul s-a început-o, de când războiul s-a început, nu mai vezi ficior la Plugov, dar nici patru boi la Jugov. Plugul două vaci îl trage,
îndurerată pentru pierderea fiului ei și o soră care este la fel de îndurerată. Fiul meu era lumina ochilor mei, era sprijinul bătrâneților mele. Îl așteptam să-și facă datoria de soldat și să se întoarcă iară lângă noi. Copilul meu, Ioan, nu a avut parte de fericire pentru că a rămas orfan de tată. Tatăl lui a murit în munți degerat. L-au omorât stăpânii de pe atunci ai pădurilor. Ion a crescut numai în necazuri. Și s-au îndreptat timpurile și la noi, în casă, era mai multă lumină. Ion a fost și el omorât. A murit la datorie, l-au omorât bandiții și nu a apucat să se mai bucure de zilele fericite pe care le aștepta. Mi-a omorât copilul. Și urăsc pe bandiți așa cum i-a urât și el. Pe cât sunt de îndurerată, sunt și mândră de el. Cu copilul meu mă mândresc, pentru că a fost până la sfârșitul vieții lui cinstit și și-a dat viața mai bine decât să se spună despre el că nu-și face datoria. Fapta lui este ca o lumină la inima mea îndurerată. Să fiți la fel, dragi ostași, să vă faceți datoria. Și vin grău oraș, unde rup ciocchirnaș, rămân butuși goi, bătuți de vânt și ploi. Vineri dimineață, cu rouă pe ceață, plimbă-mi se plimbă o maică bătrână cu doi dinți în gură. Mergea și plângea pe cine vedea, pe cine întâlnea, tot îl întreba. Nu cumva ați văzut pe aici vreun voinic cu obraj de floare, ochii de cicoare? Maică măculița mea, de te-a lovit dorul de mine, ia drumuțul de-a lungul orașului de rând, unde-a histeava plecat, eu acolo-i hiticat, sunt totul tine de brat, tot în sânge întegat. Tot în sânge de cel roș din feciorii cei frumoși. Mândre semne vei afla, la pticioare apă mare, la brâu hodiță de grâu, la buzuță scânteuță, la gât ruguț înflorit, că de grea moarte a murit. De pleasa cuțitului, de pușca împăratului, fără lumină de ceară, fără om din nămețară, fără lumină de său și plâns de tot neamul meu.
Morțișorii tăi lui Mucă, tuturor le-ai fost mămucă, numai pe mine mă știu că când porunca mi-a picat, Doamne, rău m-am supărat. Mândra mea, mândră iubită, nu-ți fie foaia urâtă, nici inima rău scârbită, că de-ahi în lume vreo pace, eu iar mă voi întoarce. Dar de-ahi vreo răutate, mă lipti lângă o cetate și ți-o scrie mândră carte. Măi, bădiță, bădișor, scrie-mi carte când mi dor. Dar nu o scrie cu cerneală, că de aceea e multă în țară. Nici nu o scrie cu cărbune, că de aceea e mult în lume, dar o scrie cu argint. Să știu că e de la iubit. Cărticică în cornureale, tăpă mărgini cu mărgele. Oi citi un pomnișor cu lacrimi din ochișor. Oi citi o până grădină cu lacrimi de la inimă. Oaie verde măr domnesc, nistrulerul românesc, nu te mai bate de maluri, nu mai blestema din valuri. Valul tău într-una plânge, apa se îndouă cu sânge, dar nu-i sânge de voinic, ci sânge de bolșevic, măi. Sânge negru de dușman ce ne-a chinuit un an și ne-a lăsat în nevoi și-a sub sângele din noi. Dar ascultă ce-ți voi spune, în curând steaua apune și va răsări frumos în crucea Domnului Hristos. Și va veni, frățioare, iar zile de sărbătoare și n-o să mai fi vecine, că s-a prăbușit Stalin, măi. În unele cazuri, melodiile tinerilor recruți au ca mod de exprimare și dialogul cu natura, pe care, cum e Dunărea, pe care cei de acasă îl numeau drum fără cărare. Făcând referire la metafora propriu-zisă, dar și la faptul că tânărul soldat mergea pentru prima oară pe acel drum, formând prima cărare, neștiind dacă se va mai întoarce vreodată acasă. Oi, Dunăre, Dunăre, drum fără pulbere și fără zăgați, inima-mi se cași, inima-mi se cași, inima-mi se cași. Oi, drum fără cărare, n-ai văzut în cale, bădiți Constantin, dar ca un paltin, bădiți Constantin, dar ca un paltin. Oi, ba, eu l-am văzut și l-am cunoscut, fețișoara lui, spuma laptelui, mustăcioara lui, spicul grâului, ochișorii lui, două mure negre întinse pe pământ, atinse de vânt. Oi, perișorul lui, cel mari împletiți, de gură încleștiți, cel mari împletiți, de gură încleștiți. Cântă cucu, bată-l vina, de răsună Bucovina. Cântă cucu, bată-l vina, de răsună Bucovina. Cântă cucu într-un brăduț, de răsună Cernăuț, măi, măi. Cântă cucu într-un brăduț, de răsună Cernăuț, măi.
plai cu flori, unde sunt ai tăi feciori. Au fost duși în altă țară, dar se-ntorc la primăvară, măi. Înapoi când or veni, tot pe tine te-or iubi, măi. Cântă cucu într-o grădină, după a noastră Bucovină. Cântă-n vârful flagului, în codrii Cosminului, măi. Cântă cucu, dor mult, Bucovină te-am pierdut, măi, măi. Cântă cucu, zor de rouă, Bucovina-i rupt-n două. Munților cu creasta rară, nu lăsa straja să piară. Munților cu creasta rară, nu lăsa straja să piară. Că de piere straja voastră, moare România noastră, măi. Că de piere straja voastră, moare România noastră. Aceștia fuseră oameni